Trebuie să vedem mai repede la mine. Nu să vedem mai repede. Nu mai știți că de gruga. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 99. Și dă-i pe sus, așa. 20, frate, 20, 40, 40, că 37. Băi, ai zis 37 și cu 3 care are mult. 37 a zis-o. 37 a zis-o. Zi, ia, exia, una. Ce fel să mișcă zarele pe covor. Ia lasă-ți dracu piciorul la jos, mă. Nu cai de. 3. La memorie, frate, de 3. Hai, pe 5. Păi tu ești de la că te-ai câștigat problema. Te zudă tare. E prost că l-a petardic-o până acum. Dacă l-a petardic, a zis că tu faci. Una. Băi, de ce n-ați simțat așa? Bine, hai. 2, 3, 4. Stai, frate. 5. Băi, frate, într-o parte. Am ureche, frate. hai, bine. Hai. 5. 5. 5. Bine, că s-a luat. Două. Ia tocat. Nu vine nici să le dau acum. Tu nu auzi mult când să mă uite. Tu ne dai eu de aici. 1-1. Eu știi, i-ai dat eu. Nu trebuie să știi? Cinci. Doar așa? Și cu una peste? Da. Și 6. Da, de ce? Și pe tare de-a dat cât a văzut. Ce are acolo la cartonul, Nicu? Cât e? 5, nu? Da. 6. Păi nici eu nu l-am. Da. Păi să vin la Nicu mine. Și? Gata, eu. Nu, cu Nicu. Deci că, frate. Deci că pe... de-alea, pe păi. Bargut pe păi. Una. A? Nicu merge și... A? Vine eu. Ce zici tu? Ce mai am în castraveți? La formă. Nu e cineva mult liceu? Să-ți căreac să uite dacă e cineva în liceu, dacă nu mă mi-l tăceam. Hai mă, Google, vreau să văd talent. Le arătăm niște talente, că nu că e nimic. Uite să te mai așa să nu mai știu, iar băieța, drag. Tăramule. Ce da, A fost și tot am viață. Ce istorie la bine. Ia de uite, știi să numești tu doar avocat? Cât ți-au bă, cât ți crește ție memorie? Nu știu, dar... Până acum. Păi asta e a doua care fac. Am o filmare, asta e prima filmare de 16 mega și ceva. Și tot crește. E mie mai atât. La mine pe secundă iau 100 de kilobați. Nu scrie că 3. Până 3 seama la mine, ce scrie până 3, dar nu știu.
Nu dau și 3 păi. Eu dai frumos. E rău să le iau. Cine Le-ai dat? N-ai ceva de tău de. Ce să vezi? Și 2 pete, să-i ghinti. Aha. Nu mai memorie, băi, ești nebun și pe la mine, mă? Mă, cât dracu memorie? O, da. Păi la mine a înregistrat 5 minute și 40 de secunde și am 19 mega. Da, nu știu ce. Nu trebuie să-ți ia mai mult, ți-am mai mult decât 3 megapixeli. Da. 2, 3, 4. Ia data, uite la prima mea la 6 și a doua 4. Ia. Bă, 4 am zis. 4, corect, 4. 1, 2. Nu mai spune că va face porcă, ești plângi. 3, 4. Hai, Zi. 1. Merge? Ce? Merge în susțină? Dacă am zis una, Și mai merge încă una? mai merge una, încă una. 2, 2, 1. Și-a dat-o. Hai, 3. Nu te ajungi, tata?